Salutare tuturor! Ce sunt și astăzi? Facem un unboxing. Facem un unboxing la Kendama USA. Da, uite, mie m-am adus și eu aici vărul cu tât. Să deschidem Kendama, pentru că Kendama este sigilat. Oh my god! Nu mi-am făcut nicio sponsorică sau ceva, mi-am cumpărat eu, deci. Și da, aici nu mai este nimic. Asta e foarte superior, pentru că Kendama este super simplu. În fine, vreau să lipesc asta pe telefon, dacă am șase. Să lipesc canalul pe telefon, dar în fine. Kendama! USA. Miroase spirit. Holy fuck, deci nu am nimic. Holy fuck, ce ușor e canul ăsta. Mamă, și bira e extrem de grea. Mamă. Nu știu ce cred că Kendama este extrem. Și mai am un Kendama. Una, două bucate Kendama. Asta e un lemn așa mai negru. Asta e un lemn așa mai albit. Amândouă sunt originale. Deci asta este Home Kendama. Și asta este... Așa, știți voi. În fine. Ok. Să luăm pe asta la o parte. Las acolo. Pe ăsta. Și o să... Holy fuck, am deschis chestiile. Pune telefonul. Oh my god. Așa e. Ok. Unde îmi pun eu telefonul? Asta e problema. O să... Și o să hai să-i dăm niște tricuri. Adică... Păi nu, îi dăm niște tricuri. Adică facem și noi unboxing să dăm niște tricuri. Doar acolo o să pun, deci... Asta e. Kendama! Este mai extrem de tare. Holy fuck! Acolo nu prea pot să-l pun, pentru că nu prea se vede Kendama. În fine, Kendama e extrem de tare, deci când o pui pe cupă se aude bine, e ușor. Lighthouse-ul, nu am teza. Mamă! Asta cred că stă simplu. Oh my god, are grip! Are vreo 2 grip sau e extrem de sticky. Să încerc ceva la... În fine. Nu mi-e mie în spike, nu vreau să o distrug. Nu vreau să distrug spike-urile încă, dar în fine. O pui pe cupă, e foarte ușor. Oh, fuck. Mama, o pui pe cupă, e extrem de ușor. Și când noi este extrem de bună pentru 100 de lei. Și chiar mi-am dat și am dat 20 de lei pentru că Kendama și doar am învățat asta. Păi de-abia că am învățat mușica mea, adică făceam abia așa. Deci făceam abia așa, făceam. Și nu făceam așa. Adică era nașpa, era jale, am luat granadele pe prea, era s-o dus. Cu asta faci câte ori vrei. Oh my god, e extrem de sticky. Așa am o zgârietură de... Păi ea, deci... E destul de îngrijită de Tony. Fuck! Să vedem cum decurge pe spike. Oh my god, am băgat spike în microfon. Ce Kendama? Deci Kendama asta e nebună. Kendama USA. Holy fuck. Oh.
Să uită la Marius Virgil. Oh. Nu da, de aia, în fine. Să vă uitați la Marius Virgil ăsta timp pentru că să vă arate când am mea și chiar aș vrea să luați de la ea. L-am luat de la ea, am luat chiar din București. O să fie altă treabă cu ea. Dar chiar am o propoziție extrem de bună. Nu că... Bum! Toată lumea crede că asta e mai tare, dar asta e mai tare. Asta chiar nu cred că e de filme, chiar nu originală, asta cred că e. Dar, bine, are semnul, dar nu știu dacă e ok, da. Dar hai să dăm pauza la și să mai jucăm cu ea puțin. Ok. Vă zic, extrem de ușor. Holy fuck! Măi, și când dau asta e bună rău. Am băgat vreo nu știu câte tricuri.